Salutare băieți la un nou episod din Minecraft pe seria străminunată. Astăzi vom termina casa, după cum este noapte. Hai să dormim repede și să terminăm casa, adică să nu o terminăm pe toată pentru că mai avem făcut, dar vreau să fac acoperișul. Deci așa, pot să mai fac un pat. Parcă mi-a părut că pot să mai fac un pat. Da, pot să mai fac un pat. Dar nu mai voi mai face, pentru că nu-mi trebuie. Deci așa, vreau să fac acum un campfire. Un campfire și un chest. Unde era asta? Uite așa, chest. Și gata. Avem chest și campfire. Campfire-ul îl voi pune afară. Uite aici. Pune Enderman. Și oaie. Bă, uite să vină cu acei. Bum. Deci, seria asta este foarte bună și vreau să continuăm. Hai că o să mănânc doar bucățica aceasta de carne pentru că... Și hai să facem... Să punem asta la prăjit repede. Nu asta, că asta prăjite, da, input. Aici cu un de ăsta și un cărbune și vom putea. Acum, hai, chestul este aici. Unde voi pune chest? Și hai să punem tot lâna, piatra, asta, cărnița, asta. Asta să zicem că îmi trebuie instant heal, e foarte important, nu-mi trebuie. Asta nu-mi trebuie, asta îmi trebuie. Trebuie asta numai decât îmi trebuie, asta nu îmi trebuie. Asta îmi trebuie și îmi trebuie. Deci acum hai să plecăm la ăsta, aici, să facem lemn, ca să putem face scările. Vă trebuie mai mult lemn, dar până când 36 de scări. Sunt mult prea puține, 36. Abă cu mine. Nu am așa. 36 sunt mai foarte puține. Va trebui să luăm foarte mult lemn. Cred că o să iau o camera și după voi reveni, pun pauza la filmare și după reveni. Promit. Acum iarăși nu mai am topor, că mi-am făcut unul din lemn. Bă, intra porcul aici. Bă, perfect, ce am și un porc acolo. Este perfect. Și avem mega mult lemn. O să-i fac și un graj, de asta e clar. Bă, iată-te, bă, de aici. Mamă, cât lemn avem, deci hai ca să nu ne încurce asta, să o pun aici, jos. Hai să vedem. Lemn. Bum, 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 bum. Un stack 52 și restul lemn. Bum, bum, bum și restul lemn. Am făcut 3 stack-uri 22 și 2 stack-uri de wood stairs.
Da, hai să vedem, avem aici 3 blocuri de urcat. Mi le-am luat pentru toate necesare. Pata nu o să-mi trebuiască, mâncare, la fel nu o să-mi trebuiască nici torțele. Făcut aici 3 blocuri de urcat, bum. Nu trebuie să ăsta aici. Deci, am luat 3 blocuri aici ca să ne putem cățăra și vă arăt cum ne vom cățăra. Punem ăsta aici, punem ăsta aici, blocul de dirt, nu așa de sus, blocul de dirt aici și ăsta aici. Și așa noi ne vom urca aici. Să pun și aici. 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 Aș face asta tot off camera, dar acum aici bloc aici. Bum. Bum. Să știți că, uite, pe aici blocuri trebuie să punem toate astea ca să se... Nu știu cum se vede, deci hai să ne uităm cum se vede. Bă, să știi că se vede destul de bine. Bă, se vede. Uite, dacă am atâtea wax stairs, să pun unul aici. Și unul aici. Hai să mâncăm această cărniță. Porcul ăla cum vrea să iasă. Dacă să-mi iau un potato, nu o să mai vrea să iasă. Nu ar mai vrea. Iarăși trebuie să facem aceeași treabă. Știu că nu vă place episoadele de genul care trebuie să construiesc. Dar ăsta tot va fi un episod mega lung de 28 de minute, cum a fost și ăla. Știu că nu vă place cum construiesc. Fac toate astea, bă. Dar prost mai sunt. Acum le-am fost prost, de ce nu m-am dus prin partea aia. Nu știu. Uite la porcul ăsta, cum stă cu capul în ușă. Mi-am atent iarăși să nu pic aici. Ceva de genul. Bum. E clar bloc. Și iarăși. Bum. Bă, o să joc ore întregi, așa vă zic. Bă, iarăși, când am shift mă simt mult mai în siguranță. Bă, what? Deja nu mai pot urca. Blocul ăsta o să-l pun la urmă când ăsta.
pot urca. Acolo am uitat să pun blocurile. Deci o să-mi iei foarte mult asta. Tot am pus bloc, da, am pus. Băi! A, Janel, să-ți dau niște hituri. L-am bătut pe Janel. Hai să dormim. Porcii din ziua de azi. Hai să dormim. Și după facem... Opa! S-a întors puțin ecranul acolo, scuzați, dar... Bă, dar porcul ăsta e prost. Aș omoră-o de milene. Iar așa aici acum aceeași poveste. Deci o să fie o grămadă. O să fie, vă zic, o grămadă să facem astea din cauza că tot timpul este așa. Asta foarte greu. Dar voi face episod în fiecare zi Minecraft, asta am promis. Și încă mă țin de promisiune. Cu Brawl Stars, uite, de exemplu, astăzi o să postez puțin mai încolo. Deci, episodul cu Minecraft poate îl veți vedea înaintea celui cu Brawl Stars. Dar poate unii doar de Minecraft. De asta am făcut 2 jocuri pe canale, dar tot Brawl Stars este principalul. Mai mult îmi doresc să joc Brawl Stars. Cred că 2 episoade pe zi de Brawl Stars. Brawl Stars, cum vreți să ziceți dumneavoastră. Deci, hai să vedem. Am făcut asta acum. Tot aceea. Deci nu cred că tot așa. Ar fi mai logic. Deci iarăși. Yay! Bă, m-am încurcat rău de tot. Deci, stai. Așa. Deci, n-am idee cum. Nu mai am scări. Cu bloc parcă arată mai bine, nu știu ce să zic aici.
Bă, pentru am pus asta. Bă, e foarte greu să faceți asta. Știu că deja doar construim și facem toate astea de 15 minute, dar asta trebuie pe Minecraft. Eu presupun că vă place. Pentru că celor care joacă doar Bă, ce cu asta, bă, care am făcut aici? Băi, trebuia să-mi fac 3 topoare, că 2 mi le-am stricat acolo și... Da. E foarte mult de făcut asta și cred că tot voi face așa cu pauză, din cauza că e mega mult. Dar uite, bă, că mi-am dat seama. Aici. Așa. Și aici. Va fi o mulțime. Să facem toate astea. Am trecut de carantină. Mai sunt pe pricină. Sportivii sunt iarăși. Fotbalul este peste tot. Nu mai știu. Bă, vreau să văd cum arată. Nu știu de ce, dar poate e oribil și nu vreau să mă chinui. Arată atât de oribil, dar acolo sunt blocuri, mai bine puneam, iarăși puneam mai bine. Deci, blocul ăsta, ăsta e blocul? Nu este blocul. Deci am pus invers. Asta. Și nu știu de ce, dar cred că îl vom lăsa așa. Și aici am uitat să fac ferestrele. Deci, 1, 2, 3, 4. Hai să spargem mai repede astea și să facem și ceva interesant. Deci, aici repede trebuie să facem un mici ferestre. Bă, dar porc mai prost mai este asta. Și clar, trapdorurile. Deci nu mai am lemn aproape deloc. Mai am aici doar 2 bucăți. Really, GG, ăsta e porc foarte prost.
Bă, am făcut un puțin mai design acum, mai frumos. Nu am vorbit aproape deloc. Știu că a fost unul din cele mai plictisitoare episoade, dar am vrut să terminăm exteriorul casei ca să arate bine. Și uite că am terminat, așa că dacă v-a plăcut să apăsați pe butonul de like, să vă abonați. Eu am fost Matei și ne vedem data viitoare.